O bună gai la nou videoclip. Astăzi să deschidem totul ce am câștigat. Am început de la început. V-am auzit în primul episod. Ok. Hai să vedem ce vom câștiga. Primul cufă, hai. Nimica. Nita. Mama mea. Haide, hai mai repede că ăsta m-am videat. Oh my god, Nita. O să se vezi prea greu. Nu știu de ce. Bă, credeam că e cu rom. Așa, ok. Bun. Bă, e nebun! Gaz, ești nebun! E bun. E primul, bă! Te dau da bine chică-te, n-ai cum să nu chici. Tot e bun. Vedeți cum chică lucrul, dacă păstați, vă chică lucruri tari. Piu, piu. Ok, deci... Avem fotbalul, ceva nou. Acum e. Fie ceva nou pe shop. Ceva pe Shelly ca să îmbunătățim foarte tare. Acum e greu. Acum trebuie să o îmbunătățim pe Shelly. Trebuie ceva jocutură ca să vin aici. Dacă vreau e mai întâi stați o dacă. Deci vin ca tong. Am să închid ceva, nu vreau să văd. Zic eu. A, bă. Pe bun. 10 gemuri, guys. Guys, am zis să ne jucăm moturile. Da, să ne mai jucăm, dar stai să îmbunătățesc eu de acolo. Scap cu cei noi, o să mă joc cu primul, o să cu eu cu ce joc cu el. Dar dul. Eu o iau pe Shelly. Hai. Ok, să vedem cum este în primul, că poate mai trebuie câștigăm. Ok, haideți. Știi ce ne zice cum să te joci prima dată? Trebuie să câștigi. Știi ce trebuie să ne câștigi? Ok, știi. Ia, uita, două dintr-o dată. Deci ușor câștigăm acum. Mamă, câte cufii poză, bă. Ce bă? Uitați și că foarte bine asta. Poc, am avut-o pe Shelly. Bă, Mi-am luat un cufă. Ce-am 8. Eu să sta. Uite, bă, El tu. Pe la leu. Ăsta leu eu. Așa te Piu. Uite-ți aici, bătaie, luptă, mai. Poc! Eu te iau. am cosit. Eu luăm pe bani. Poc! Ia. Poc! Ai zis, guys? Ține My God. Ok. Eu pe noi e fică. Deci banii ia cu piu? Da, să-i vei pe acolo. Trebuie să se coace șoilor. Eu bug din prima, amândoi am bătut. 16. Și piu nu de ea. Nu știu. Nu știu bă, unde a pipu. Nu, nimic. Nu tochi, bă. Mie mi-a dat. Tochi, ce tochi. Ce penita. Trebuie nu închid. Caz, să ne mai jucăm câteva turi ca să câștigăm big box-ul ăsta, să ne ghicim, de mai să ne ghicim. Caz, își pun favoritul trebuie. Ce să singur să un pic? Bine, am zis că mă leacă singur 1. Că... Uite, mă leacă așa. Și gaz, o să știți că o să vă învăț într-un episod, o să vă zic cum să vă faceți un nou cont pe Brawl Stars. Bun, vreau să mă bag cu asta. Ok, băia, bum, stai, bă. Ok, guys. Mamma mia! Ați văzut pe primul ăla? E bun? Am văzut. E foarte bun. Treci cu a. O să-l batem, guys. Uite pe el. Până în gol. Ok, 8. Uite cu 1.
Le pe acolo, le iau pe toate ca să nu mai le greba. O, pe Shelly. Olha. Eu só vou de prima. Cerveja. Ah. Ok. El primo. Vamos a robar tudo. 4. Ok. Então, de raiva. Să de tocuri. Ca să ne jucăm acolo. Să de tocuri. Da, bă, dar dă-te 10 cu 60, gata, avea cu posibil. Deci că e Dudu, ia. Vezi că e acum, ia. Hai să vedem pe cine chică moaile pe acolo. Te rog să chici. Câte să-mi zici în comentarii. Oleu, dacă nu chică nimic cât... Haideți să vă încheia acest episod. Dacă mai aveți episodul de genuri, când zice să vă vedem cum descrit, la subscribe. Pa, pa!